Nu știu dacă ați văzut celelalte clipuri în care vă prezentam anumite pompe submersibile de la Evotools, dar în acest videoclip trecem la o pompă ceva mai puternică și avem modelul HGT 672099, o pompă submersibilă pentru apă murdară de 1100 de W. Probabil că deja cunoașteți acest gen de pompă, face parte din gama Evo Sanitary. Este o pompă cu corpul complet din inox, recomandată pentru gospodării și cu un volum de apă destul de ridicat, până la 250 de litri pe minut. Are 3 racorduri uzuale, 25, 32 sau 38 de mm și poate să ridice apa până la o înălțime de 10 metri. Exact așa vine livrată, nu am testat-o, haideți să vedem cu ce vine în pachet și bineînțeles să-i facem un test, pentru că aici avem pregătite cele două bazine de 1000 de litri. Avem pentru început racordul 25, 32 dacă vrem să conectăm țeavă fixă sau filetul celălalt de 38 de mm. Avem un manual de utilizare aici pe care vă încurajez să-l citiți și, bineînțeles, pompa. Pompă destul de mare la prima vedere, cu un cablu destul de lung. Nu am văzut specificat ce lungime ar avea acest cablu, dar după cum îl văd, undeva la 15-20 de metri. Lăsăm cutia deoparte și haideți să ne uităm puțin mai îndeaproape la pompă, să vedem cum este lucrată. Le-am văzut și pe celelalte din gama celor de la Evotools, acelea, chiar dacă erau din inox, în partea de jos mi se pare că unele dintre ele aveau plastic. Aceasta văd că este complet din inox, de sus până jos. Are în interior un orificiu destul de mare de absorpție, semn că poate să scoată mizerie destul de mare. Paleta, din câte văd eu, este dintr-un aliaj de plastic, nu este metalică, cred că se vede foarte bine pe aici, sau poate nu se vede chiar foarte bine pentru că este întuneric înăuntru. Putem să montăm racordul de evacuare. Acesta are și garnitură, nu trebuie să-i punem niciun fel de adeziv. Îl întoarcem în această poziție, îl strângem foarte bine și aici. Eu o să folosesc dimensiunea cea mai mică, nu o să tai din această gură. Bineînțeles că debitul maxim cred eu că este dat pe evacuarea ei maximă, adică pe cea de jos, 38 de mm sau chiar și pe 32. În cazul de față o să testăm pompa pe diametrul de 25. În partea de sus vedem că are mâner, vedem că are presetupe pentru cele două cabluri. Plutitorul, ea se oprește automat în momentul în care apa scade sub plutitor și el se întoarce. Noi o să legăm ca să putem absorbi toată apa din bazin. O pompă cu 2850 de rotații pe minut. Văd că are și o supapă aici pentru autoamorsare, aceasta. O să vedem în momentele următoare, când o să o băgăm în apă, cum o să elimine aerul pe aici și se amorsează imediat. O să desfac puțin cablul de alimentare și o să leg plutitorul de acest cablu ca să rămână pornită până absorbe tot din bazin. Apa din bazin nu este murdară, într-adevăr este o apă curată, așadar este posibil ca la o apă puțin mai murdară să scoată ceva mai încet. Văd că furtunul nu este foarte bine strâns aici pentru că este destul de uzat. O să-l fixez puțin cu un șoricel să stea cât de cât strâns, să nu piardă presiune pe aici. Haideți să vedem în momentul în care o să cobor pompa în apă, cum se autoamorsează imediat, după care o să punem, bineînțeles, și camera cu cronometru, astfel încât să vedem în cât timp reușește să scoată 1000 de litri de apă. O introducem, cred că se poate vedea aici, tot aerul din pompă iese prin această supapă din partea de sus. A ajuns pe fundul bazinului. O să pornim și camera cu cronometru și să vedem în cât timp transportă 1000 de litri de aici în partea dreaptă.
a finalizat de mutat apa dintr-un bazin în celălalt. Din ce am observat eu pe cameră, cred că în jur la 7-8 minute, deci undeva la 100 de litri pe minut pe evacuarea cea mai subțire, pe evacuarea de 25 de milimetri, dar din păcate am avut și o mică eroare pe cronometru, pentru că acest plutitor a căzut la un moment dat și au trecut vreo 30 de secunde în care apa nu a mai scăzut din bazin, deci am putea zice că undeva la 6 minute un bazin, 6-7 minute pe evacuarea cea mai mică, bazinul acesta de 1000 de litri de apă. Îmi place cum funcționează pompa. Am golit bazinul, cred că mai sunt vreo 5 cm în el, cât am mai putut să tragă, cam până aici mai există apă în bazin. Deci o pompă care se descurcă foarte, foarte bine și are o construcție foarte calitativă. Așteptăm părerea voastră jos în secțiunea de comentarii, iar dacă vreți să aflați mai multe detalii de natură tehnică despre ea, în descrierea clipului găsiți link către site-ul oficial honest.ro. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să ne dați un like, un share și să vă abonați la acest canal, pentru că este gratuit. Eu sunt David și până data viitoare, vă salut!